Suntem la Romexpo, unde a venit domnul Dan Voiculescu, copilul, să-și lanseze cartea. Infractorul Dan Voiculescu, care a fost condamnat la 10 ani de închisoare și s-a eliberat din penitenciar fără să facă măcar 3 ani de pușcărie. Și pentru că ar fi scris 11 cărți în 12 luni și vreau să-l întreb pe domnul Dan Voiculescu, căruia îi se mai spune și Felix, cum a scris cărțile alea, pentru că Bun. Domnul Voiculescu este un reprezentant al biotopului de corupție despre care v-am vorbit ieri în protestul de la Parlament. Reprezentantul aripii securității de business. Știți toată istoria domnului Voiculescu care se ascunde după mine? Ce vă ascundeți, domnul Voiculescu? Nu vă ascund, dragă. Haideți să vorbim, că sunt inteligenți. Suntem oameni mari, domnul Voiculescu. Suntem oameni mari, haideți să vorbim. Ai școală? Ca de la jurnalist, ai învățat. Ai școală? Am școală. Ce școală? Ce școală? Mă limpă pe nume. Domnul Bot. Felicitări.